Salutare lumea, eu sunt Nike și bine m-am găsit la al doilea episod de SG pe serverul play.isgerry.com. O să-l aveți în descriere. Hai pe 1 repede. Pe 11. Pe 1. Pe 1, stai. Hop. Începem 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A, n-am apucat. Hai, vină cu înapoi. Aolo, dar oprești și tu microfonul când tu șești. M-a dat pe hub. Hai pe Stai 11. Așteaptă, frate, și tu un pic, că m-a dat pe Hai că sunt hub. de-abia 8 player în arena. În 30 Lol, de secunde cine era începe. Deci, pe 11. Da. Dacă s-ar da șterii ăștia pe Breeze, serios, pe Breeze Island 2. Ha, mă, intră și Am gata, știu rută. intră și Știu. taci. Am intrat, dude. N-ai intrat, e aia cu nisip cu indieni. Am intrat pe 11, dude. Aolo, fă-mă pe aia ta, că n-ai intrat pe niciun 11. Asta, mă, cred că am intrat pe lobby. Gata, degeaba intri, că a început. Dă-i hub. Stai să... Aolo, ce mă enervezi. Da și eu am dat hub pentru tine, mă. Ești tântălău rău. Noi intrăm pe... Ești tântălău rău de tot. Pe ce intrăm? Nu știu, zi tu. Pe Biome 2 sau pe ce? Pe medieval. Pe Medieval? Da. Hai că am intrat. Salut, Petra. Iar jucăm cu pâzara ăla. Nu, stai mă, că aia nu e hacker. Bă, vii cu mine, da? Lasă, nu mai vin cu tine, că tu nu știi nicio rută. Pe asta știu rută, frate, știu rută pe castel. Pe Medieval Tower. Bă, de ce am căzut mai aici? De cum e? Hai că vin după tine, vin după tine, chiar dacă și eu aveam o rută de tire. Am ajuns la Medieval. Hai că vin și eu după tine, chiar dacă știu eu și o rută de tire 2 double chest, vin după tine. Vino cu a. Dar ai venit cu mine peste tot, lutează alte case. Hai mă, cine vrea Rectarino? O, de ce? Ce ai făcut? Am topor de diamond. Unde ești? Rectarino, în spatele tău. Uite, omoară-l pe... Nu! Dă-mi dăm topor. Ia-l. Hai după ăla. Du-te. Haide că nu se uită. Dude, ăsta nici măcar nu se așteaptă. Ăsta nici n-are Aoleu. nimic pe el. Fugi! Unde ești? Aoleo. Merg pe aici, alerg. Mă fugăresc 2. Vino în spate. Unul cu topor de diamond și cască de diamond. Dar m-a omorât ăla că mă fugărea. Dar eu nu-l văd. A, uite-l. A, bă, nu, asta eu nu. Are cască de diamond, Mamă, restul... ești. Stai să... Opa, îl văd. Nu știu mai eu pe ce am dat eu acum. Da, păi dacă am... Unde ești? Hai pe arena. Stai că era. Room 3. Pe Cherry Boy sau cum se numea mapa? Nu știu, dar eu zic Cernobâl. Au ăsta. Eu zic Cernobâl. Ha. Putem să ieșim? Nu. Nu mai apăsa, mamă, bă, dar e stresant. Hai la spawn. Păi da, încotro mă duc. Mă bine, mă, deschideți acel... Nu, beconul! Hai, dă-mi mie că eu am intrat în chestul ăla cu tine. Da și eu. Și tu ai luat sabia de iron. N-am luat nimic eu. Uite, Dani, ia pantaloni dacă vrei. Sau bine, ia sabia, dar eu păstrez pantalonii. E de iron? Da. Cam textură și e cam la fel. Iron cu aia de stone. Ia o cască. Uite, ți-am găsit ție. Ia. Lasă chest. Nu vin, l-am luat eu, uite, ia. Ori ăsta. Toporul. Că gold sword-ul e ca un fel de lemn. Știi, sabia de lemn? Vino cu a. Și
Toporul ăsta e ca un fel de sabie de piatră. O, Ba, nu mașina e. asta e... Ce, mă? Nu e, toporul de piatră e ca un fel de sabie de lemn. Să știi și tu. A, nu, toporul de iron am zis că e ca un fel de sabie de Păi da, piatră. ăla nu e de iron. Da, de ce e? E de Eu stone. văd că... Iron X, dar mie de ce îmi scrie Iron X, dude? Mă rog. Hai, nu cu ce prahat. Uite, de asta urăsc eu mapa asta, că e prea, nu știu cum să zic, încălcită. Și nu sunt multe chesturi pe aia, frate. Mhm. Mm. Ce scrie, frate, acolo? Cobblestone? Nu. Goab... Rusă. Hai, vină cu unde ești? Eu mă duc la elicopter în parcare aici. Da. Parcă... Oh! Bă, dar tu unde ești? Unde Așteaptă-mă ești la, tu? la roșu. Așteaptă-mă la autobuz roșu. Stai, mă, că nu sunt ele. Sunt în canalizare. Stai că mă duc acum la autobuz. Pam, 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 pam. Te stai pe loc, ca să văd numele. Îți văd numele, stai pe loc. Uite, mă. Păi hai, urcă. N-am cum. Scuze, Bă. scuze. Vină cu. N-ai cum. Eu cum am urcat? În elicopterul ăsta am luat eu. O, da-s două! Ești nebun? Oh, topor de diamond. Ai ceva de mâncare? Ia. Mersi. Hai, vină cu. Ia tu fire truck-ul. Vină cu că-l văd pe unul. Vină cu repede, repede. Am sabie de fier. Bine, topor de diamond, dar e același. Tu dai cu knockback-ul. Bă, tu iei chestplate-ul, iar eu iau casca, da? Dacă e să mori. Lol. Dă-mi casca, tu iei chestplate-ul. Mersi și pentru buți. Câte chestplate-uri ai? Îmi lipsesc 3 jumate. Câte? Îmi lipsesc 3 jumate. Ție? Stai că eu tot n-am înțeles. Îmi lipsesc 3 chestplate-uri jumate. Mie îmi lipsesc 1, 2, 3 și am doar 3 chestplate-uri, mai simplu. Sare. Ca boschetarii din Maidan. No way. La piatră. Ce? Cine s-a căcat piatră? Că am fundat canalizarea. Ce găsă bun. Ia eu chestul ăsta, da? Du-te. Oh my god. Oh my god, Marius. Oh my god. Hai, mai dăm și mie, am văzut. Mai dăm și mie alea. Dar mâncare. Am doar un pătit tău. Ia-l tu că eu am doar 3 jumate. Tu câte ai? Am Da. doar 3. Pac. Bă, am rămas fără hunger. Pac. Și aș mânca o sabie de lemn, doar că Steve nu poate să o mănânce. Unde ești? M-am dus tot acolo. Bă, în spate. Așa. Taci! Oh my god, Marius. Lol, tot aici am ajuns. Bă, tu câte copane ai? Eu full. Bă, nenică! Trebuia să-mi dai mie cartoful ăla. Vino acum. Chiar, eu nici măcar nu mai pot sprinta. Și sabia de diamond nu poți mânca, că dacă o puteai mânca, aveai
full hunger. Ia, vino aici. Mersi. Să-mi dai mie papuci. Papucii. N-am papuci. Câte îți lipsesc acum? Am doar 4. Mie îmi lipsesc 3. Unde ești? M-am dus tot sus, tot sus. Mamă, ce băguit e serverul ăsta tâmpit. Ce mă, ce? Mă dă înapoi. Mamă. Ante. Păi fă gen block hit-ul ăla. Aoleo, Haide, Marius. haide. Trebuie să-mi iau pol. Asta câta rundă e? Mă rog. Nu știu, dar... Chiar că e a noastră. Bă, dar în ăsta nu pot să dau! Stai, așteaptă-mă! Stai, nu da! Bă, mai ai ceva? Bă! Ce nesimțit ești? Stai mă, bă, ai zis că eu câștig. A, oricum, ți-am dat rectolino. Na, ca să nu mă omor tu. Ha, ha, ha. Haha, și-am câștigat. Mă sub- Haide! Ce șmecher a fost meciul Hai pe 10, hai pe 10, repede. Pe game room. 10. 10. Pac. Oh! O am pe asta cu chest dublu. A, nu ia. Bă, ne urcăm pe blocul de dart. Stai, mă, Eu tu mă ești... duc. Eu mă duc aici. Tu mă vezi? Da. Au dat. Ne urcăm pe blocul Aici, de... uite aici. Aici. Ok, și ne întâlnim pe blocul de grez de sus. Nu mă, pe ăsta. Nu pe la frate, că acolo-i chest, faci parcurs până pe beacon. Da, pe beacon te urci pe Steve, dar mai bine acolo, da, ai dreptate. Dar dacă nu opri nicio sabie, nici măcar topor de lemn, cred că dau rage quit. Daci. Oleo. Da, zici că ești retardat când faci. Sabie de piatră. Oh my god, Marius, oh my god. Nu-i mai copia. Mamă, este enervant, ești fratele. Ori pe pat. Casc, 2 căști de iron. Dă-mi și mie una. Nu, că una e pentru popa pitică. Unde ești? What? Unde ești? Bă, Dă-mi și mie o cască. bă, dă-i pe la cască de diamond, deci îi dau targetul ăsta. Unde? Se urcă pe blocul de gres. Da, hai să-i dăm targetalino. Hai, are și... Opa. Casca e a mea, da? Nu. Îți dau chest plate de chains. Dă-mi casca. Dacă îmi dai tu... Ce? Stai un pic. Repede. A, oricum ai mai puțin. A, și mai Dacă dăm vrei, și îți dau mie, mai dăm și mie ceva. Bă, uite-l pe ăsta. Mamă, ce punch are pe sabie. Ești nebun? Dă mie chest plate. Da, păstrează-l tu. Mica. Ce mai ai? Bun. Păi stai să mă le... A, uite, ia. Cam atât. Pentru nu. Pac. A, stai, dă-mi sabie de iron. Bă, ești nebun? Sabie de iron? Da. Ce sabie de iron? Că n-ai aruncat niciuna. Ia uite-te tu la mine în mână. Rectolino. Hai, vină încă. Pam. Bă, uite-l pe altul. Îl văd, hai pe el. Dă-mi boost. Eu nu fac. Bă, dă-mi chest plate-ul. Uite-l, vine unul. Ia. Ia-l tu chest plate-ul, că nu pot acum. Eu mă duc până după bloc.
Se urcă pe... Eu am dat Asta? rectul, eu am dat rectul 1, stai, așa. Ia. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Projectile projection, doar asta, asta. Hai, vino. Eu sunt full iron. Deja suntem pregătiți de damage. Bă, am aruncat niște penți. I don't know cum. De ce te-ai urcat pe beacon? Coboară. Eu mă urc pe enchant table. Eu sunt pe torță. Adică acum sunt... Unde ești? Unde e Pe enchant? enchant. Unde e enchanting table? Nu o să-l găsești tu. Aoleu, stai că e lutat asta. E fix după Steve. După Steve? A, te văd. Mai e unul aici! E full iron! Stai, fugi, că nu sunt lângă tine, fugi. Aoleu, vezi că-s doi! Oh, nu. Unde? Am murit. Unde e? Păi enchant table are cască de diamond și acum s-a făcut și full iron, că el avea boost de iron, chestplate de iron și respectiv și pantalon de iron. Deci vezi că... Mamă, am ieșit pe locul 2. Ok, stai să închid și eu episodul și să pornesc. Și aici încheiem episodul, am și uitat că filmez. Da, nu contează. Aici încheiem episodul, eu am fost XRIT. Bye bye, frate. Pa. Hai că Sunt aici XRIT și astăzi jucăm un nou episod de... Cred că e al 5-lea episod pe care îl fac. Hai pe... Nu pe 10. Hai pe 3. Și da, mai filmez încă un episod, nu știu al câtelea episod, nu stau eu să le număr, așa, în fine. Și cred că am câștigat o arenă. Bă, runda asta e a mea, da? Nu. Taci. Bă, eu uite și pe ăla și-a făcut skin-ul. Că ia uite și tu arată foarte urât. Ăla de lângă tine, din dreapta. Dar și eu mi-am făcut skin. Și a făcut și tu arată ca un Și eu l-am făcut pe ăsta. Tu ți l-ai făcut? L-ai făcut pe Skindex, doar ai luat... Nu l-am făcut. L-am făcut eu de la început pe Nova Skin. Bă, ia uite cactusul ăla cu un bloc de golden cap. Da, îl văd. E prea genial skin-ul ăla. Sau broasca de... Broasca testoasa aia. Dragon Bă, Slayer. după mine. Vii după mine, da? Deci luăm midu și după aia vii după mine. Ai măcar rută ca să știu dacă să vin după tine. Știu măcar pe unde să o iau ca să ajung la rută. Hai. Vino că deja ne iau ăștia ruta. Oh, nu. Ne-au luat ruta. Bă, măcar luăm cu forul ăsta. Eu nu te văd. Bara te văd. Stai, vină cu am ceva pentru tine. Nu cred că ai ceva pentru mine, poate eu am ceva pentru tine. Ia. Da, dă-mi și mie ceva. Mamă, ce multe mi-ai dat. Bă, fugi. Ce faci, mă? Hai, vină cu. Bă, unde ești? Vezi că eu în spatele. Are hack, o dată. Hai că eu trebuie să închid.